Cântecul Privighetorii. Această poveste se petrece în timpul domniei monarhilor din Europa. Acest monarh avea un palat minunat, iar cea mai atractivă parte a palatului era grădina sa luxuriantă, care era plină de flori de toate felurile. Unele dintre aceste flori pot fi găsite doar în această grădină și nicăieri altundeva pe planetă. Grădinarul le împodobea cu clopoței. Grădina era atât de mare încât, dacă te uitai până la capăt prin ea, vedeai că dădea spre pădure. Prin pădure curgea un râu, iar lângă el se afla un copac în care locuia o privighetoare. Privighetoarea cânta atât de dulce, încât oricine îi auzea, melodiile rămânea uimit. Oamenii parcurgeau distanțe mari pentru a vedea acest regat, pentru că era atât de cunoscut. Scriitorii au creat scrieri despre acest regat, iar cele mai multe dintre ele includeau privighetoarea și cântecele ei. O astfel de carte a fost citită într-o zi de însuși monarhul. El a fost prins în gânduri în timp ce citea despre privighetoare. Care dintre păsările regatului nostru este aceasta? E ceva de care nu am mai auzit până acum. Și-a convocat prim-ministrul. Ce anume citesc eu, domnule ministru? În țara noastră există o pasăre numită privighetoare, care cântă atât de frumos încât este considerată cea mai frumoasă creatură din întregul regat. Cum se face că nu am mai auzit de ea până acum? Nu am auzit niciodată de o astfel de pasăre, înălțimea voastră. Găsește-o și cerem să o prezint în fața instanței până în această seară. Majestate! Este foarte plauzibil ca scriitorii să fi creat pasărea ca pe o creatură a minții lor și că nu există o astfel de pasăre în realitate. Nu. Această carte mi-a fost trimisă de regele Indiei. Nimic din text nu poate fi fals. Aș vrea să aud o privighetoare cântând. Aduceți-mi-o până seara, altfel întregul regat va fi pedepsit. Așa cum spuneți, majestate. I-a întrebat pe toți cei pe care i-a întâlnit în palat, sus și jos, în stânga și în dreapta, dar nimeni nu auzise de privighetoare. A continuat să întrebe despre pasăre la toți cei pe care îi întâlnea. În cele din urmă a întâlnit o fetiță. Privighetoarea? Da, am văzut-o. De asemenea, am auzit-o cântând. Locuiește aproape de râu. Amândoi au ajuns în zona pădurii, unde cânta de obicei privighetoarea. Privighetoarea a început să cânte. Tânăra fată a declarat: Vezi? Privește! E pasărea de care am pomenit! Nu am auzit niciodată o melodie mai frumoasă. Când regele o va auzi, va fi foarte fericit. Vino la palat, frumoasa mea privighetoare. Regele vrea să te audă cântând. Cererea regelui pentru mine este o onoare pentru mine. Voi participa fără îndoială? S-au îndreptat spre palat, ducând cu ei privighetoarea. Palatul fusese bogat împodobit și strălucea de splendoare. Toți curtenii și nobilii erau prezenți. Un suport de aur fusese ridicat special pentru privighetoare. Privighetoarea s-a așezat pe el și a început să cânte. Muzica ei era atât de captivantă încât l-a făcut pe rege să plângă. Inelul meu cu diamante ar trebui să fie purtat la gâtul privighetorii. Nu, majestate! Nimic nu mă atrage. Răsplata mea este că vă place muzica mea. Regele a ordonat ca privighetoarea să rămână în palat. Pentru ea a fost construită o colivie de aur decorată. I s-a permis să zboare de 2 ori în timpul zilei și o dată pe timp de noapte. 12 soldați au însoțit-o și i-au legat o panglică purpurie în jurul picioarelor. Privighetoarea disprețuia să zboare în acest mod. Acest lucru a durat săptămâni întregi. Cineva, odată, i-a trimis regelui o cutie cu cuvântul Nightingale gravat pe ea. Cu siguranță a fost scrisă o nouă carte despre privighetoare. Cu toate acestea, în pachet nu era nicio carte. Pachetul includea o privighetoare încrustată cu diamante, iar când cineva o trăgea de poveste, aceasta cânta exact ca o privighetoare adevărată. Ce plăcere! Așa că haideți să le facem să cânte împreună. Ambele privighetori au fost făcute să cânte împreună, dar sunetul lor combinat era neatrăgător.
Adevărata privighetoare cânta orice dorea, iar cea artificială știa doar melodiile care îi erau preprogramate. Doar privighetoarea artificială putea cânta după aceea. Vocea ei sună exact ca a unei privighetori. Arăta uluitor, datorită bijuteriilor ei strălucitoare. Mai târziu, monarhul și-a exprimat dorința de a o auzi pe adevărata privighetoare. Ce s-a întâmplat cu privighetoarea? A fost cineva martor la decolarea ei? Cum se face că nimeni nu știe unde a plecat? Se pare că a plecat din palat. Toți cei din curte au fost ușurați să aibă la dispoziție privighetoarea falsă, pe care au ascultat-o din nou, delectându-se cu melodiile ei. Suntem foarte bucuroși de acest cadou din partea regelui Indiei. Domnule ministru, vă rugăm să planificați un concert duminica viitoare. Mi-aș dori ca întregul regat să poată auzi cântecul minunat al acestei privighetori. Cum doriți, majestate. Spectacolul privighetorii a fost programat pentru duminica următoare. Toată lumea s-a bucurat de ea. Acesta este excelent, dar nu la fel de bun ca o adevărată privighetoare. Te face să plângi când cântă. Manechinul privighetorii a fost pus lângă patul regelui, în camerele acestuia. Regele îi asculta cântecele înainte de a se retrage la culcare și îi acordase titlul de cântăreața regală. Cu toate acestea, în timp ce privighetoarea artificială cânta pentru rege într-o noapte, s-a auzit un sunet de ceva care se spărgea din interiorul ei. A doua zi dimineață, monarhul l-a făcut să fie reparat de un ceasornicar. Majestate, am studiat îndelung acest gadget și dacă încerc să-l repar, s-ar putea să-și piardă cântecele. Îmi pare rău să vă spun că nu va mai putea să cânte niciodată. Au trecut mulți ani. Regele s-a îmbolnăvit, iar starea sa de sănătate s-a deteriorat. Majestate, vreți să mâncați ceva, vă rog? Ce să vă aduc? Regele a rămas tăcut. Starea lui se deteriora și se părea că nu mai putea fi salvat. Avea probleme de respirație. Nu-și amintea nimic, doar că... Cântă! Cântă, dragă privighetoare! Cântă! Dar privighetoarea a rămas nemișcată. Monarhul a fost trezit pe neașteptate de sunetul cântecului din fața ferestrei sale. Fața regelui s-a luminat de speranță și bucurie. Când s-a străduit să deschidă ochii, a observat privighetoarea autentică stând la fereastră. Ea fredona. Te-ai întors! Cântă, cântă, privighetoarea mea dulce! Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc foarte mult, dragă privighetoare! De ce m-ai abandonat? Dar astăzi, prin întoarcerea ta, mi-ai redat viața. Cum am să te răsplătesc? Majestate, mi-ați dat deja un premiu. Când am cântat pentru prima dată în fața de Veses, v-au dat lacrimile. Ce ar putea fi un premiu mai bun pentru un artist? Rămâi cu mine mereu, dragă privighetoare. Cântă doar atunci când vei fi mișcată să o faci. Nu te voi mai obliga niciodată. Nu, majestate, acest palat este prea mare pentru mine. Voi veni oricând voi avea chef să vă văd. Îmi voi construi un cuib în apropiere și oricând veți avea nevoie de mine, voi zbura spre voi și voi cânta pentru voi. Vă voi spune totul despre regat prin muzica mea. În regulă, sunt de acord. Privighetoarea a zburat în timp ce spunea acest lucru, iar monarhul a recunoscut că nu trebuie să ținem păsările în cuști și să le înrobim. Și ele au dreptul de a-și trăi viața așa cum cred ele că este potrivit. Nimeni nu are voie să înrobească pe nimeni, iar păsările arată cel mai bine, zburând libere și cântând în copaci și păduri. Sfârșitul